Am tras pantaloni peste. Aoleu! Ia uite câta viermele acolo când mă pot. Aoleu, ieși afară! Ia uite ce am făcut acolo. Ieși afară, am zis, ieși afară. Ieși afară să dau drumul la ușă aici. Ieși afară! Ieși afară! Ieși afară că nu mai pot. Ieși afară, ieși afară. Ce ți-am spus eu că tu ai locomotiv în cur? Dă-i drumul de aici. Ieși dracu de aici să nu te văd. Da, mamă, lasă că fac eu. Ia uite ce mi-ai făcut. Ieși de lângă mine, am zis. Ieși de lângă mine, ieși. Lasă că fac eu. Mamă, lasă că fac eu. N-așa aruncă tu asta, te rog eu. Ieși aici, ieși. Ești futuz rasa mătii din copil. Ești futuz rasa mătii. Ia vezi că am un pic de pământ. Mamă, mai am un pic pe mână, mamă. Ieși, ia uite-te și tu și pe ventilatorul ăsta sau... Aoleu. N-a să mă ștergi și un pic pe tine. Ieși! Florine, pleacă de aici. Florine, îți dau un cap. Mamă, stai cu minte, te rog eu. Îți dau un cap, dă-i drumul de aici. Dă-i drumul de aici, că te bat. Florine, nu mai pot. Ieși de aici. Ieși de aici, te-am rugat frumos. Din cauza ta. Ia-ți șervețele, ci din cauza mea că tu ai luat pizza, am luat-o eu. Tu ai luat pizza și mâncați pizza de mânca nebună să vă mănânci. Ia uite ce har a făcut casa. Dar ce-ți fie te-ai căcat, mă, băiatule? Nu știu, mamă. Ce căcat e ăsta, mă? Te-ai spart la cur, te-ai rupt. Ce ai făcut? Uite, stă și la mine, uite așa. Dă-te de aici, nu mai caută să mai enervezi, te rog frumos, ieși afară. Ieși afară de aici. Dar nu mai pot, cred că m-am căcat pe pantaloni. Ieși afară, dai drumul și te schimbă, vezi ce faci, dai drumul afară, dă-ți drumul. Dai drumul de aici. Dai drumul de aici. Eu nu mai, de rușine mă ascund în ladă. Dă-te! Ieși! Mă ascund în ladă de rușine. Bagă, Doamne! Eu mă ascund aici de rușine. Bagă-te, Doamne! Padre, Figlio, Spiritul Eu mă ascund aici de rușine. Eu nu mai știu ce să mai fac. Nu mai știu ce să mai fac. Nu mai știu ce să mai fac, am terminat. Ia uite, Doamne! Maia! Să-mi aduci clor, mama. Unde-i clor? Să-i aduc clor? Să-i aducă clor, eu știu. Unde-i clorul? Unde-i clorul, frate? Eu uite la prima, bă, cam ești pe picior, ești futuz rasa, mă, în gât. Ești? Ești aici? Ești, că dacă nu pică cu picior, ești, că vreau cu mine noaptea. Nu mai pot. Ia uite ce a putut să-mi facă nebunul ăsta. Astea să le iei de aici. Că eu nu mai vreau așa ceva. Ia-le de aici, că nu mai pot. Că alea nu sunt ale mele. Ești de la cărcat cu plătiadă. Ia uite, deci, ia uite papa, Doamne. Dă drumul la ușă la plătiadă, gata. Dă drumul la ușă. Lasă-mă în pace. Dă drumul la ușă de aici. Ieși! Du-te și... Eu nu te spun la toată lumea, măi. La toată lumea, uite ce ai făcut aici. Ia uite-te și... Ia uite panorama, dracului, ce ai făcut aici. Panoramă m-ai făcut, mamă! Panorama... Panoramă sunt astea ale tale! Bă, dar tu nu înțelegi. Tu să faci să mă, închide-te, te mor. În noaptea asta te mor cu bătaie. Cum aleargă leșin. Doamne, Uite că spală cu clor, băi, frate. Până sus pe greții s-a călcat, Doamne. Ia uite și tu, Doamne. Doamne, Dumnezeu meu. Ia uite și tu ce aici. Ia uite și tu asta până sus pe greții. Așa, spală, că un copil ai. Hai că ți arăt, Doamne, stai că termin eu. Stai că termin eu, putu rasa mă de copil la dracului, ori te duc la fofoca. La nebun. Ia uite și tu ce a făcut aici. Am undărit toată gresia de că a putut rasa mă de copil. Care ți-a mai zis copil pe lumea asta. Care ți-a mai zis copil pe lumea asta. Am ajuns să știe, Doamne,
un copil de 36 de ani, Doamne. Ia uite-te, Doamne. Ia uite-te, Doamne, ce am putut să fac eu. Ia uite, Doamne. Ia uite, băga mea pura în gura lui tac. Și în sămânța mi și în orice mi pe unde fie acum noaptea. Așa. Ia uite ce am putut să fac. Am stat crăcănată în puieți. Am stat să mă calc, mă culc cu tacul în puieți și te-am făcut de aia, dracu, ești așa. Ești, mă, stai cu mine. Stai cu mine aici. Vreau să fac pipi, mamă. Poți să fac Stai cu pipi. mine. Ești. Stai cu mine aici. Fac pipi, mamă. Ești. Ești aici. Gata. Mamă, vreau să fac pipi fără glumă. Ia du-te, fă pipi afară. Eu fac pe mine, mama. Aici, măi, eu pot. Mișcă pe tine, măi,